Astăzi vom vorbi despre respirația circulară. Este una dintre metodele cele mai simple și cele mai eficiente pe care eu o cunosc până acum pentru activarea amprentărilor de la nivel de subconștient. Este o metodă foarte simplă de respirație care a fost prezentată, din câte știu eu, pentru prima dată de Michael Brown în cartea care se numește Present Process, procesul prezentului, sau cam așa ceva, s-ar traduce. Și care constă dintr-o practică pe o perioadă de 10 săptămâni. Cartea în sine este o lectură foarte interesantă și foarte, ca să zicem așa, activatoare. În sensul că nu este o lectură, să zicem, ușoară, sau pe care pur și simplu o citești și o răsfoiești și nu. Deci vei citi puțin, vei reacționa semnificativ, te poți gândi și reflecta mult la ceea ce ai citit și abia după aceea vei putea să mai continui să citești. Doar cititul în sine poate dura de ordinul zilor și săptămânilor. În sensul că vei citi de fiecare dată cât poți. Și n-are rost să sari. Deci e mai bine să dai voie, să ai răbdare, să citești când poți, cât poți, să asimilezi ceea ce ai citit și abia după aceea să treci mai departe. Deci, practic, și din momentul în care începi să citești până când vei începe să practici, va lua ceva timp. Dar nu este un timp pierdut, este chiar bine să faci așa. În carte sunt date la fiecare săptămână niște idei forță și niște recomandări cum să se practice pentru săptămâna în curs. Se insistă ca ele să fie respectate așa cum sunt acolo. Eu totuși n-am făcut-o, dar asta nu înseamnă că nu a avut rezultate. Și nu înseamnă că vă recomand să nu faceți așa. Totuși, de dragul onestității, recunosc că nu am făcut exact ca așa acolo, pentru că, în cazul meu, eu întotdeauna mi-adaptez lucrurile la ceea ce consider eu că este cel mai valoros pentru mine acolo unde sunt, când sunt. Asta nu înseamnă că ceea ce este prezentat acolo nu are valoare. Tocmai de aceea o prezint, pentru că are o valoare foarte mare și pentru că vreau să vă fac curioși și să vă motivez, dacă e cazul, să folosiți această metodă. Este metoda mea, într-un fel, favorită pentru majoritatea celor care vin să lucreze cu mine la un moment dat și simt că au tot felul de blocaje, că nu știu ce vor să facă, că aia nu merge, că aia nu știu de unde vine, că tot felul de chestii. Sau că, de exemplu, vor să facă ceva și nimic nu se întâmplă, sau... Deci, în orice situație, practic, este foarte folositoare. Pentru că deja după una sau mai multe zile, deja sunt rezultate. Adică poate să fie relativ rapid rezultatul. Cu condiția ca să fiți foarte serioși în ceea ce faceți, pentru că deși este simplă, foarte simplă, nu este ușoară metoda. Și mai ales impactul pe care ea îl va avea asupra voastră. În ce constă? În mod normal, noi când respirăm în 4 timpi. Inspirație, retenție, expirație, retenție. Ceea ce ar însemna o respirație pătrată, cum se știe că există acest concept. Respirația circulară elimină cele 2 retenții. Deci este o respirație continuă de inspirație și expirație,
fără timp intermediar de retenție. Acest lucru se poate face, din punctul meu de vedere, după experiența pe care o am practicând-o, aș putea zice în 3 moduri. Expirând activ și inspirând mai mult pasiv, inspirând activ și expirând mai mult pasiv, sau inspirând și expirând activ. Ceea ce... Deci doar asta nu e mare lucru, adică trebuie doar să fii atent să faci ce am zis puțin mai devreme. Dar asta nu e tot. Ideea este ca pe durata celor 15-20 de minute, cât ar trebui să fie o sesiune, să faci în așa fel încât să nu oprești acest proces absolut deloc. Ca să poți să faci acel lucru, trebuie să fii foarte, foarte, foarte focalizat. Pentru că dacă nu ești focalizat, în primul moment în care pierzi atenția, se va întrerupe și ciclul de respirație. Și așa o să-ți dai seama cât de atent ești. Pentru majoritatea la început va fi de genul maxim 1 minut. După care, în momentul în care îți dai seama cât de tragică este situația, atunci o să începi să te aduni și o să reușești 2-3 minute, după care iară o să pierzi firul iară și tot așa. Asta e una legată de atenție. A doua, care la început nu te gândești care putea să fie, dar după aceea o să-ți dai seama, este că în momentul în care începi să practici la modul serios, așa cum vorbim acum, o să se producă niște, în ghilimele, furtuni energetice în organism, care vor scoate la iveală, aș putea zice, fără să exagerez prea mult, toate blocajele care să nu contează unde. Și vor fi, în multe cazuri, niște dureri cumplite, așa cum am avut și eu la un moment dat. Eu am avut de spate și mă durea atât de tare încât nu mai puteam să continui. Și asta mă și făcea să uit să mai fac. Deși îmi propusesem să fac. Și mi-a trebuit, nici nu mai știu sigur, cred că ani de zile până când m-am hotărât gata. Adică făceam, mă apuca, iară renunțam, iară uitam, iară făceam, iară tot așa. Până când la un moment dat am zis gata, acum facem și facem până iese bine. Și a ieșit bine. Și de asta spun că vor fi dureri care pot să apară în corpul fizic, care pot să fie crunte, pe care le cunoașteți sau pe care nu le cunoașteți, care apar dintr-o dată. Pot să apară stări emoționale extrem de intense, gen plâns și alte cele. La nivel psihologic, puteți intra în tot felul de povești pe care le-ați evitat până acum sau cu care deja vă confruntați, care vor fi amplificate foarte mult. Și, de fapt, în ceea ce mă privește, ăsta era și motivul pentru care recomandam să se facă această tehnică, ca aceste istorii, povești, drame, traume, să fie scoase la iveală, activate, astfel încât să poate fi lucrate. Pentru că dacă cineva vrea să și le rezolve și în momentul în care vine într-o consultație și îl întreb ce vrei să facem astăzi, și zice, păi, nu știu. Păi dacă nu știu, ce facem? Dar dacă vine și zice, păi atunci e clar, hai să vedem despre ce e vorba. Atunci intrăm în poveste și vedem despre ce e vorba, de unde vine, cine a generat-o, în ce fel tu participi la ea, cum poate fi încheiată și așa mai departe.
Această metodă, de asta o și prezint acum, face acest, în ghilimele, miracol. Deci o scoate și o prăjește și o perpelește și o amplifică în așa fel încât n-ai cum să spui nu știu ce să fac. Sau nu știu, nu că nu știu ce să fac, nu știu cu ce vreau să lucrez. În sensul de pe ce să mă focalizez ca să elimin. Ca să-l clarific și să elimin din viața mea. Într-o consultație. Sau singur, dacă știi cum. Deci este o metodă excepțională în această direcție și de aceea în această dimineață ăsta este subiectul. Din păcate, cartea care o prezintă și care este gratuită, până acum eu nu știu să existe în limba română. Eu am vrut să o traduc, să găsesc pe cineva să o traducă și să plătesc de dragul de a o face publică, dar din păcate sumele care mi s-au cerut până acum au fost dincolo de ce mi-am propus eu, motiv pentru care până un alta m-am oprit. Adică eram dispus să dau vreo 200-300 de euro, dar nu sunt dispus să dau 3.000 sau peste 3.000 de euro ca să public o carte care din start s-a spus că va fi gratuită, că așa a făcut-o cel care a făcut-o. Deci nu a cerut drept de autor, dar nu se poate vinde. Și atunci eu am vrut măcar să avem în format PDF și să fie gratuită, dar nu sunt dispus să dau 3.000 de euro ca după aceea să dau gratis. Nu-mi permit, deocamdată. Dacă cineva își permite, care va vedea acest video și vrea să o facă, sau dacă mai mulți sunt dispus să pună mână de la mână și să o facem, încă sunt on cu 200-300 de euro. Așa. Așa că, deocamdată pentru vorbitori exclusiv de limbă română, o să rămânem deocamdată cu informațiile astea. Eventual, dacă totuși o să fiți curioși, putem vorbi direct. Vă pot însoți puțin pentru a începe practica, dar o să o faceți mai mult la modul intuitiv, fără informațiile din carte. Ceea ce se poate. De asta și am început această prezentare. Ceea ce totuși e important de știut este că nu vă recomand să începeți să faceți această practică dacă nu sunteți hotărâți și pregătiți pentru ceea ce urmează. Pentru că va urma. Garantat. Și pentru cei care aveți nevoie de sau v-ar prinde bine o asemenea practică, vă recomand să nu ezitați, să începeți să faceți, aș putea zice, cât mai curând, cât mai consistent, continuu, pe o perioadă cât mai lungă de timp. Și pentru cei care vreți, inclusiv să țineți legătura și să dați feedback despre ce a făcut în viața voastră. Aici vreau să insist asupra faptului că, deși eu sunt cel care vă recomandă să o faceți, totuși responsabilitatea pentru procesul în care vă băgați vă aparține. Eu ceea ce aș putea să fac ar fi, în cazul în care îmi solicitați ajutorul, este să vă susțin în proces și să vă ajut cu metode de coaching și eventual de hipnoză să eliminați blocajele care vor ieși la suprafață. Asta pot să fac. Dar chiar și în acel caz, totuși responsabilitatea n-are cum să fie a mea, ci doar a voastră, pentru că doar voi vă cunoașteți și doar voi veți fi cei care veți face ceea ce veți face. Deci, dacă există curiozitate și dorință în această direcție, sunt pregătit și vă pot sta la dispoziție. Dacă vă hotărâți să o faceți singuri, mare atenție.
Dacă vă hotărâți să o faceți și să o lucrați ulterior cu altcineva, e perfect, nu e nicio problemă. Dar, ca să o lucrați singuri, se poate, au făcut-o mulți, dar trebuie să știți de la început că e cu în sus și în jos. Adică este intens. Și trebuie să fiți siguri de la început că sunteți pregătiți emoțional, psihologic, energetic pentru o asemenea experiență. Dacă sunteți, toate pânzele sus, cum se zice. Dați bătaie. Și în măsura în care unul dintre voi o să faceți, aș fi foarte bucuros să veniți cu feedback și eventual cu comentarii aici, adică la subsolul videoului, pe Facebook sau unde vreți. Doar să o faceți. Pentru că ideea este ca această metodă să devină din ce în ce mai cunoscută, inclusiv în România. E o metodă foarte valoroasă, foarte dragă mie și cei care veți avea curajul să încercați, aștept să văd dacă o să o confirmați sau ce nu v-a plăcut la ea în cazul în care va fi ceva de genul ăsta. Pe net există și câteva persoane care de asemenea în limba engleză vorbesc despre experiența lor și care acele câteva videouri o să fie legate de această prezentare, precum și modalitatea de downloadare a cărții în limba engleză gratuită și mai departe vom vedea. Ce pe bune!